Salut, sunt Andy Popescu și hai să mergem în vacanță. Începem povestea cu plecarea din București, marți seara, când ploua. Cele 4 ore până în Doha, capitala Qatarului, au trecut imediat, pentru că am dormit mai bine pe 3 scaune de la Economy decât pe unul de la clasa 1. Înainte de aterizare am reușit să fac câteva poze zgârienorilor din Doha, dar cu un ISO puțin cam mare. Am dat șoc în stomac cu un mic dejun foarte bun, compus din limonadă cu mentă și orez cu piept de pui. Bine ați venit la business classul noului A350. De ce este atât de special acest avion? Păi este ca o mașină de generație nouă, cu tablete în tetiere, eficientă la consumul de benzină sau kerosen, 3 camere de luat vederi, accesibile chiar și de pe cele 3 locuri ale mele de la Economy, unde iar am dormit ca valiza în gară 4 ore. Fiind pasionat de tehnologie, îmi place foarte mult să știu exact unde mă aflu când zbor și acest Airbus A350 îmi satisface cu brio acest capriciu. Pentru un tocilar ca mine sunt excelente aceste detalii, cum ar fi cât timp și ce distanță mai ai până la destinație, la ce altitudine ești și cu ce viteză te deplasezi, și este interesant de știut că temperatura exterioară la 11 km deasupra oceanului unde mă aflam atunci era de minus 51 grade Celsius. Mergeam cu 918 km pe oră, dar nu simțeam nimic și poate cu ocazia asta o să înțeleagă unii oameni că planeta noastră se deplasează cu 20 de km pe secundă în jurul Soarelui și nu simți nimic pentru că noi ne mișcăm odată cu ea. Așa cum și eu nu simt aproape nimic în acest avion care merge cu 900 de km pe oră. Foarte mișto sistemul de entertainment al avionului și nu poate fi depășit decât de sistemul Wi-Fi, adică să ai internet în avion, ceea ce eu personal am apreciat mai mult. Chiar mi-a plăcut să stau pe Instagram din avion. Încă o dată, dacă vreți părerea mea sinceră, se doarme mai bine pe 3 scaune de la Economy decât pe unul de la Business și chiar e mai ieftin. Șoc în scaune. Pe măsură ce mă apropii de Maldive, simt emoție, pentru că din toate locurile pe care le-am vizitat, aceste insule mă impresionează cel mai mult. Prima dată am fost aici acum 13 ani și cu toate că de fiecare dată îmi spun că o să revin în fiecare an, nu am reușit să ajung decât o dată la 4 ani. Cred cu tărie că, cel puțin pentru mine, singurul loc comparabil cu acesta este în Pacificul de Sud, în Polinezia franceză, în insula Bora Bora. Apa are această culoare a turcoazului datorită nisipului foarte alb și de multe ori când o privesc mă gândesc o clipă că cea mai mare parte a acestui nisip alb este format din corali, moluște și crustacee, adică animale. Am aterizat liniștit pe cea mai lungă insulă din Maldive, care are 3-4 km, adică fix cât pista, după care am așteptat cu minte să coboare toți pasagerii din avion și apoi am coborât și eu. După ce am coborât, am admirat porturile statice ale Airbusului A350, la fel cum ar admira un pasionat de mașini grila ultimului model de seria 7. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să îmi cumpăr din aeroport o cartelă cu număr și 30 de GB internet, care a costat $50. La scurt timp, am parcurs și cei 10 km până la Paradise Island pe o barcă destul de rapidă și am fost plăcut surprins de stabilitatea gimbalului de pe Osmo Pocket. Am ajuns și pe insulă, unde am achitat cazarea și după șpaga de rigoare, am primit o cameră foarte aproape de zona centrală, deci e bine să fii drăguț cu oamenii care te cazează, pentru că, ce crezi, ei te pot ajuta să ai o cameră mai bună. Numărul 110. Hai să vedem ce avem înăuntru. Baia. Șoc în motor, șoc în motor. Nu sunt cine știe ce finisajele, dar arată binișor, adică decent. Nu e nevoie de mamă. Trebuie să ai super mega lux, frate, ca să fii fericit. Super mega lux. E bine, e plaja full. Îmi place domn director, îmi place. Oriunde ai fi în Maldive, un lucru este destul de sigur.
faptul că plaja pare mereu pustie. Niciodată nu am înțeles de ce și am fost de 4 ori în aceste insule. Lăsați un comentariu mai jos și spuneți-mi părerea voastră. De ce pare plaja mereu goală în Maldive? Aici este intrarea în resort și prima imagine care te întâmpină când ajungi în acest paradis. Și aici este zona barului peste care voi trece mai repede ca să nu vă plictisesc. Aici este zona piscinei, unde am pus câteva poze pe Instagramul meu, Andy Popescu Vlogs, unde îmi puteți da follow pentru că postez în fiecare zi. Insula are 1300 de metri lungime și 200 de metri lățime. Seara, înainte de cină, am admirat un pic acești stingray și mi-am amintit de faptul că celebrul Steve Irwin a fost omorât de către un asemenea exemplar. Here, 13 years ago. 13 years ago. 2006. 2006. I would be 7 years old. I do hope you enjoy your experience. You know how to order drinks for the all-inclusive package? How? You can just order through your waiters. They will serve to the... A doua zi am ieșit la pescuit, unde am prins un pește de 2 kg. În încheiere, vă las câteva secunde în compania imaginilor filmate de mine ieri din dronă. Dacă vreți să mai fac un vlog zilele următoare, trebuie neapărat să dați un like sau un dislike și să lăsați un comentariu, că altfel eu nu am de unde să știu dacă v-a plăcut sau nu. Ne vedem mai jos la comentarii. Pa, pa!